milostive, miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu curățește-mă. Că fără de legea mea eu o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unuia am greșit și rău înaintea ta am făcut, ca să fii îndreptățit întru cuvintele tale și biruitor când vei judeca tu. Că iată, într-o fără de legi m-am zămislit și într-o păcate m-a născut Maica mea. Că iată, adevărul l-a iubit, cele nearătate și ascunse, ale înțelepciunii tale mi le-ai arătat. Stropii-mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucura se vor oasele mele cele smerite. Întoarce fața ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele șterge-le. Inimă curată zidește într-o mine, Dumnezeul